Bună, numele meu este Tora și astăzi vă voi prezenta telefonul HTC Desire 12. După cum spune chiar și numele lui, Desire, tradus în română dorință, oare chiar ne dorim acest telefon? Ei bine, hai să aflăm! Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Să cutie! Deja de când vedem cutia telefonului pare să fie un telefon elegant, așa că haideți să-l vedem și pe el. Da, este un telefon frumos, ceea ce din punctul meu de vedere nu merită să îi se pună o husă, pentru că arată foarte bine. Prețul acestui telefon este de 729 de lei. Pe lângă partea de design a telefonului, specificațiile sunt destul de modeste. Acum să verificăm și cu ce vine telefonul. Să vedem ce are înăuntru. Are mai multe carticele, chiar prea multe. Ok, cu asta nu știu ce trebuie să faci. Cheița telefonului, căști cu un cablu USB, care din păcate nu este tip C, și cu încărcătorul, care este de 1 amper, deci nimic special când vine vorba despre încărcare rapidă. Dacă privești telefonul din față, avem un display de 5.5 inch, are o rezoluție maximă de 1440 x 720 pixeli, cu o rație de 18 x 9. Vederea din unghiuri este bună, contrastul și el este unul suficient de bun. Într-o lumină puternică sau direct cu lumina naturală, devine un pic mai greu să descifrezi la ce te uiți. Însă, ținând cont că marea majoritate a telefoanelor au această problemă, nu este un minus de luat în considerare. Și să fiu complet sinceră, ecranul acestui telefon este cel mai bun din gama Desire. În partea de sus a ecranului găsim un senzor de 5 megapixeli cu o deschidere de f2.4, acesta fiind un senzor BSI, dar pentru mai multe detalii verificați descrierea. În partea inferioară a HTC-ului avem jack-ul pentru căști, microfonul și portul USB. În partea dreaptă avem butonul de power și butoanele pentru volum. În partea de sus stânga se află casetele pentru cartela SIM și cardul microSD. Pe spate este amplasată camera principală, care este rotundă și are 13 megapixeli și de asemenea are un blitz LED. Spatele telefonului este extrem de lucios, am putea spune chiar că are un finisaj asemănător unei oglinzi. Carcasa este din plastic, dar imită foarte bine sticla. Arată destul de premium și se simte destul de bine când îl ții în mână. HTC s-a oprit la un procesor MediaTek. Este vorba despre quad-core-ul pe 64 biți MT6739, care atinge o viteză maximă de 1.3 GHz. Este cuplat cu acceleratorul grafic PowerVR G8100 și cu 3 GB dedicați memoriei RAM. Capacitatea de stocare a datelor atinge 32 GB, însă HTC Desire 12 permite utilizatorilor adăugarea de cardul de memorie externă până la 2 TB. Dacă te aștepți să găsești un scanner de amprente, atunci țin să te anunț că vei fi dezamăgit. Acest telefon nu deține această opțiune. Acest HTC este ușor, el cântărind 137 de grame. La categoria jocuri instalate, nu se descurcă foarte bine, având întreruperi, așa că dacă ești în căutarea unui device pentru jocuri, îți sugerez să cauți un alt telefon. Pentru o mică demonstrație, am rugat pe băieți să vă arate. Camera telefonului face poze acceptabile pentru un telefon de buget și trebuie să admit că HTC-urile mereu au fost bune pentru a face poze într-un mod rapid. Camera principală filmează Full HD, în timp ce camera de pe față filmează doar HD. Este adevărat că nu vei face poze extraordinare, dar marea majoritate dintre noi vom pune pozele pe Instagram sau Facebook, așa că dacă vei face destule poze, vei avea parte de unele decente din punct de vedere calitativ. Ca sistem de operare, rulează din fabrică Android 7.0 Nougat, deși ne așteptam ca device-ul să vină cu Oreo. În testele noastre sintetice, ei bine, în testul nostru sintetic, pentru că Geekbench a refuzat să funcționeze, în Antutu a scos 47.048 de puncte,
Este un scor destul de bun pentru gama aceasta de preț. Noul HTC nu e un telefon rău, arată foarte bine, vine cu 3 GB RAM, o cameră principală decentă și are un display de bună calitate. Are câteva minusuri destul de clare, dar ținând cont că este un telefon de buget, le putem trece cu vederea. Ca alternative la acest telefon avem Samsung Galaxy J5 2017, ce are un ecran mai calitativ, și telefonul Xiaomi Redmi 4X, ce are o baterie mai mare. Atât pentru astăzi, eu sunt Ora, nu uitați să verificați descrierea pentru detalii suplimentare, linkuri utile, precum și prețul actualizat. Până data viitoare, o zi frumoasă!